Salutare, dragi prieteni! Azi vă salutăm din București, din România, dintr-o crescătorie cu totul și cu totul impresionantă. Suntem în crescătoria prietenul meu, Sorin Florea, unde am decis să fac acest interviu pentru a vă prezenta câteva minunății. Dar până să ajungem la minunății și la porumbei prezenți în catalogele de pe masă, Sorin, spune-ne puțin pe scurt istoria ta. De ce ai ajuns să construiești această crescătorie și cum a început pasiunea? Marius, înainte de toate, salutăm toți iubitorii de porumbei și toți cei care ne privesc. Le doresc multă sănătate. Este foarte simplu, m-am născut cu un tată columbofil. Și de mic copil, de când am început să merg, mă strecuram prin volieră și mă jucam cu puii de porumbel și cu porumbei. Așa mai serios am început cu vârsta de 8-9 ani, când am început să pricep mai bine tot ce se întâmplă. Și am început să învăț seriile de la inel, de la piciorul porumbeilor, am început să învăț culorile, să învăț familiile lor. Ușor, ușor, să spunem, am căpătat dragostea asta față de această minunată pasiune. După care, să spunem, prin anii 1975, deja începusem să zbor în tandem cu tata. Și la vremea aia se zbura foarte mult pe Polonia și mi-amintesc că erau niște maratoane foarte, foarte interesante. Chelm, Varșovia, în sfârșit. Și mi-aduc aminte cu drag și cu tristețe în același timp că erau niște oameni minunați la vremea respectivă care reprezentau columbofilia, care din păcate s-au dus, dar e firesc pentru că viața merge înainte. Și eram din ce în ce mai prins de pasiunea asta, adică când era etapă, deja cu 2 zile înainte nu mai dormeam, intram în febră, mă duceam la club cu tata și la vremea respectivă, fiind copil 10, 11 ani, 12 ani, stăteam și făceam pariuri cu o grămadă cu domnul Dinicu, Dumnezeu să-l ierte, cu domnul Mișu Eparu, la fel, Dumnezeu să-l ierte, și mulți alții, Neasică, domnul Cărmăzan, a apărut și dânsul în perioada aia. Pentru cei care nu știu, mai dezvăluim un lucru. Ai făcut parte din lotul Stelei, care a câștigat da, am prins pentru că în acea campionatul perioadă, european. în acea perioadă, Campionatul european, cum îi zicea? Cupa Campionilor Europeni. Campionilor, Champions League-ul de acum. am avut norocul, eu jucam la Unirea Tricolor. Era o echipă minunată în categoria onoare, așa se chema pe vremea aia, unde în acea echipă la vremea respectivă erau niște fotbaliști imensi. Vorbim de, cel puțin în poartă era un băiat extraordinar de la FC Olt, Bobby Predescu. Era Necula Răducanu, care nu mai trebuie nicio prezentare ca portari. Era Cașai, extremă dreaptă, renumitul Cașai. Erau de la, cum să spun, erau așa niște foste vedete, niște nume extraordinare care jucau în categoria onoare. Și acest club, Unirea Tricolor, se afla undeva în Sălaș. În fiecare duminică era spectacol acolo și am avut norocul să jucăm cu Steaua și am dat și eu gol, 2 goluri. Și domnul Radu Troică, el venise cu echipa Steaua, m-a văzut și m-a luat la Steaua. Și așa a început drumul meu la Steaua. Și Stai puțin, echipa Unirea Tricolor era în Sălaj? Era în Sălaj, da, acolo. Și cum ai ajuns să joci acolo? Păi, acolo jucam pur și simplu. Era echipă de onoare și ei aveau nevoie întotdeauna de 4 juniori în echipa mare ca să poată să joace, să trăgeau să intre în divizia C. Și făcuse o echipă tare, era la vremea aceea domnul Coco, Dumnezeu să-l ierte, se ocupa de fabrica 30 decembrie. Adică noi mâncam tot ce era mai bun la vremea aia. Tot felul de bunătăți primeam de acolo, era o echipă tare. Și
primeam care erau buni și foarte buni și majoritatea eram buni pentru că era o echipă care trăgea să intre în Liga 3-a, în Divizia C. Să spunem, unul mai bun ca altul ăștia mici și cei mari erau niște monștri sacri deja în fotbal. Și Neacocu avea grijă de noi, că la vremea aia abia apărut să ne aduc aminte televizoarele alea Telecolor, Cromatic, frigidere, butelii, cam asta era ceea ce primeam așa ca prime. Da, astea erau primele, știi? Și era interesant, era o lume bună, era o lume altfel. Și jucând atunci cu Steaua într-un meci amical, am fost toți 4 juniori care am fost în echipa aia, ne-au luat la tineret la Steaua. Și să spunem, eu am avut norocul cu celebrul fost fotbalist și antrenorul meu de suflet, Radu Troi, care la vremea respectivă m-a selecționat și după aia în echipa de tineret care era la vremea aceea l-a adus și pe Dan Petrescu, pe Ilie Dumitrescu, pe Craiu, Ciolpone, Adrândea, o grămadă de alți, Ceaușilă, care au, imediat după ce am plecat eu din țară înainte de Revoluție, ei au jucat la Steaua, la Craiova, la Dinamo, adică am avut o echipă teribilă. A fost pentru prima oară în istoria Stelei când Steaua, la tineret, a câștigat campionatul național. 3 ani la rând am fost campioni și vreau să spun că i-am bătut pe Craiova, la Craiova și aveau vreo 6 jucători de la echipa mare, cu Tilihoi, cu portarul lor celebru, dar nu, aveam o echipă senzațională, jucam, eram și bine, și munceam, că Radu Troi ne rupea pur și simplu, dar ți-am spus, să spunem așa, cariera mea fotbalistică se datorează în mare parte lui. Și răposatului colonel Brancu, care la vremea aceea era comandantul trupelor terestre, mă simpatiza mult, și el și Nea Ion Alexandrescu, care mi-a dat șansa să joc și de câteva ori la echipa mare, cum spuneam noi la vremea respectivă, dar a fost în perioada aia în care m-am căsătorit și am plecat în țară. N-am mai avut răbdare să stau. Am plecat înainte să pice Ceaușescu. Am înțeles. Să revenim la Sparta, o pepinieră incredibilă, cu porumbei incredibili. Cum a început acest proiect și când? Pentru cei care nu sunt foarte familiarizați pe noi. Da. Să știi, Sorin, una din țintele mele cu acest canal de YouTube, pe care l-am pornit la inițiativa fiului meu în pandemie, să-ți trăiască, este să creezi cea mai frumoasă comunitate globală de iubitori de porumbei de curse. Și să-ți ajute Dumnezeu. Aceste filme sunt urmărite cam din toată lumea. Super. Uneori și eu am văzut sunt că au și surprins, traducere și în engleză. Uneori și eu sunt, am o echipă bună care le face Da. și le prelucrează. Uneori și eu sunt surprins de unde primesc mesaje în urma lor. Dar, așa cum te-am întrebat, cum a început acest proiect și după aia o să intrăm mai adânc în el să vedem ce avem aici în Tunar, lângă București. Da. Acest proiect a început mai serios în 2012, când m-am decis să rămân în România, să nu plec din nou în Germania, să nu mă reîntorc acolo. Am avut câteva discuții cu soția mea și am hotărât că rămânem în România. Și atunci, de dragul tatălui meu, pe care îl iubesc foarte mult și îl respect la fel de mult, am zis să-i fac o bucurie și să, dacă tot pot și am această posibilitate, să-i fac o colonie de porumbei de excepție. Și în 2012, prin tatăl meu l-am cunoscut pe Dinu Mihai, pe care îl știe toată lumea, nu trebuie să-i mai fac o prezentare. Și împreună cu el am început să ies din România către Belgia, către Olanda, să privim diferiți porumbei. Așa am ajuns, să spunem, și în relația cu Pipa, pe care îi apreciez foarte mult și pentru mine eu îi consider ca o familie, sunt niște băieți minunați și care au făcut foarte mult pentru sportul columbofil. După părerea mea, tot ce s-a întâmplat extraordinar de bun în ultima perioadă sau din 2012 încoace, în columbofilie, în toate proiectele mari, au un mare merit. Și ca centru de reproducere, și ca centru de
Corect, da. concurs, ca orice. Adică mi se pare ceea ce au reușit ei să facă este deja istorie și va rămâne mereu. În acea perioadă am încercat să cumpăr cam de la cei mai renumiți crescători din Belgia, din Olanda, din Germania. Însă la acea perioadă am realizat mai târziu că nu eram pregătit pentru investițiile care le făceam și mergând afară am cumpărat pedigrie și nu porumbei la început. Mi-am dat seama de lucrul ăsta într-o zi când am venit și l-am întrebat pe tata unde-i porumbelul ăla, unde e ăla, unde e ăla și tata mi-a spus le-am rupt gâtul. Și zic, cum le-ai rupt gâtul? Păi le-am rupt gâtul, că erau foarte urâți, foarte slabă calitate. Și atunci am înțeles că important nu e să cumperi hârtii, important e să cumperi porumbei. Și am început să învăț, să-i dedic mai mult timp acestor lucruri care, după părerea mea, sunt cele mai importante. Undeva, nu mai știu, prin 2014-15, că nu mai rețin exact, m-am împrietenit cu Robert Mușat, m-am împrietenit cu Petrică Cocoș, pe care tata îi cunoștea de foarte mult timp, la fel ca și pe Dinu Mihai și alea, și am decis să lucrăm împreună, pentru că, după cum știi, tata are o vârstă, îi mulțumesc lui Dumnezeu că încă l-am, dar când treci de 70 de ani și el are 85 acum, știi, e mai greu cu porumbei, nu e chiar ușor. Și mai ales când ai așa un număr mare de porumbei, ca să-i ții sănătoși, să poți să te ocupi de toți, e de muncă. Și așa am început proiectul ăsta Sparta 300. Pentru mine a fost important proiectul pentru că am hotărât să joc pe columbodroame 300 de porumbei și de-aia am ales Sparta 300. Și am cam jucat tot timpul 300, câteodată poate mai mult, dar în general cam ăsta e numărul de porumbei cu care participăm pe columbodroame. Proiectul acesta fiind început, în 2014, cam așa, 15, când am cumpărat terenul aici și când am început să construiesc volierele. Când am terminat cu volierele, am început să luăm porumbei. Și am început vizite la cei mai faimoși crescători de porumbei din Belgia, Olanda, Germania. La vremea aceea mi-aduc aminte că în Germania era Alfons Klaas, după părerea mea unul dintre cei mai titrați columbofili din Germania. Era răposatul Klaus Stinecher, Dumnezeu să-l ierte, un foarte bun prieten al lui Dirk van Dirk, la fel Dumnezeu să-l ierte. Doctorul Brokamp, pe care ulterior i-am adus și în România, i-am invitat, i-am dus și la columbodroamele la Bibi Ștefănescu și la taică-su, Dumnezeu să-l ierte, i-am dus și la Pașa, la Constanța, dacă mi-aduc aminte bine. Adică am încercat să promovez niște columbodroame din România. L-am adus și pe Ian Huymans atunci, am adus niște crescători faimoși ca să încep să promovez un pic și columbodroamele din România și ei să cunoască mai mult România și așa mai departe. Și am început să fac achiziții. Acum, achizițiile care le făceam, le-am, să spunem așa, cam peste 90-95% au fost făcute atent, pentru că nu mai mă duceam singur să aleg porumbei, întotdeauna eram 3-4 persoane care ne uitam la ei și cu timpul am învățat și eu ce trebuie să aleg, ce trebuie să iau și, bineînțeles, nu conta că e fiul nu știu cărui campion sau fratele nu știu cărui campion. Dacă nu era bună mână, nu-l mai luam. Adică corect. Și pe lângă treaba asta trebuiau teste ADN. Pentru mine sunt cele mai importante. Degeaba ai un porumbel frumos în mână, degeaba ai un pedigree, dacă nu ai test ADN la el, după părerea mea, nu merită sumele alea uriașe. Când dai bani mulți pe porumbei, trebuie să ai tot ce trebuie la ei. Asta e părerea mea. Adevărat. Uite, dacă tot vorbeam de porumbei, o să facem o scurtă întrerupere a poveștii. Da. Pentru că Robert cu băieții au venit să ne arate 2 porumbei. Da. Și să nu-i ținem foarte mult în așteptare. Da. Poate vedem despre ce e vorba. Și după asta continuăm cu povestea, cu... Fiul ăsta. Da. Ăsta e pedigree. Așa, deci
Aici, la crescătoria lui Sorin, Sparta 300, există foarte mulți produși din porumbei celebri la nivel mondial. Și eu l-am rugat pe Sorin să facă o scurtă selecție. Cei care veți vizita crescătoria puteți să vedeți mult mai multe. Dar noi doar vrem să vă facem puțin curioși și vom prezenta câteva grupe de porumbei pe anumite categorii de distanță. Și atunci, Sorin, hai să vedem ce ne-au adus băieții. Aici am un porumbel teribil din toate punctele de vedere și povestea lui a început cam așa. Eram la campionatul mondial de ornitologie în Spania, când mă uitam pe Facebook la domnul Hans-Evert Aerkampf și am văzut acolo, boom, breaking news. Familia Aerkampf a cumpărat cu 250.000 de euro pe renumitul Gallagher 1AS KBDB Belgia, de la domnul Eric Limburg. Și imediat am pus mâna pe telefon, l-am sunat pe Eric, care e meu prieten foarte bun, la fel ca și domnul Aerkampf, și i-am spus: Eric, ai frate cu Gallagher, ai soră cu Gallagher? Da. Dar nu am dat la nimeni, nu am... Bă, te rog eu frumos, vreau și eu neapărat 2. Aoleu. În sfârșit, după câteva discuții, am bătut palma și am spus că vreau o soră și un frate cu Gallagher. După ce am închis cu domnul Limburg, l-am sunat pe domnul Aerkampf să-l felicit pentru achiziție și la fel l-am rugat să-mi dea o femelă și un mascul din Gallagher. Am avut norocul că primele 2 ouă dintr-o pereche de suflet a domnului Aerkampf, pe care o făcuse, au ieșit un mascul și o femelă. Bineînțeles că i-am luat pe amândoi. Și la fel am fost, să spun, primul care a cumpărat din acea pereche, pentru că, vezi, mai e o problemă la care eu sunt foarte atent. Când există un porumbel celebru, el întotdeauna e pus în pereche cu diferite femele. Eu am căutat întotdeauna să-mi aleg acel cuplu celebru, din care, să spunem, respectivul crescător ține și pentru el, nu face numai pentru spectacol și pentru vânzare. Și întotdeauna mi-am ales din ce pereche, din respectivul campion, cu ce femelă. N-am luat din orice femelă numai că e din el. Asta iară pentru mine e un lucru important. Am avut întotdeauna sufletul deschis, că mulți mă întreabă cum de dau asemenea sume de bani pe porumbei, dar am sufletul deschis întotdeauna pentru că știu că la mine în crescătorie au tot ce le trebuie, da? Și tot ceea ce se întâmplă aici se datorează băieților pe care i-am aici. Adică fără ei n-aș putea nimic, pentru că de sănătatea lor și de condiția lor și de tot ceea ce este mai important are grijă Robert Mușat și George Mihalache, mă înțelegi? Pentru că eu nu prea stau pe aici, nu prea am timp, da? Când vin așa și mai rău, cum spun eu, îi țin de treabă. Dar știi cum e, cât timp o să avem echipa asta, va exista și această poveste. Da. Dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva... Dăm puțin să-l descriu și eu lui larg. Aici avem un fiu din Gallagher. Da, m-am uitat pe pedigreul lui. Da. Și am observat un lucru pe care vreau să remarc. Excepțional porumbelul. În ciuda anumitor opinii pe care le mai auzi în mediile columbofile, Gallagher zboară, și vă rog să fiți atenți, da? 24 național argenton, 521 de kilometri. 21 național Aurillac, 684 de kilometri. 8 Naion, 177 de kilometri. 92 național Suilac, 703 km, după care Sermais 331, Național Burj 441 de km. Deci de la 177 până la peste 700 de km, porumbeii performează.
Da. Și Și uite, de ce am făcut adăugarea asta? Auzim foarte multe medii că am început să stratificăm porumbei. 100, 200, 200, 300, 300, 400. Și nu spun că nu sunt porumbei selectați special pe viteză, mai ales în Belgia. Dar restul și porumbei de general trebuie să ducă și kilometri, nu doar... da, păi uite, Foarte frumos. uite rezultate la nivel național aici. Ăsta este fratele lui Gallagher. Mișto. Robert, poți să-l zic. Deci aici avem un frate cu Gallagher, la fel. Acest exemplar este gut, are culoarea mamei, pentru că femela este... Deci Gallagher este un porumbel din doi originali, Willem de Bruyn, Willem de Bruyn, am văzut, da. care la ora actuală este, să spunem, Da, a fost în top. artistul topul Olandei. de pe ca lume. să- Au fost câteva licitații de porumbei a domnului Willem de Bruyn, iar media pe pui a fost de 80.000 de euro. Vorbim de niște sume extraordinare. Am înțeles că la momentul ăsta și-a vândut toată crescătoria pe vreo 10 milioane și concurează doar pui. Am sau înțeles ceva, și eu la fel către domnul Caier, celebrul domn Caier, care este în Belgia, care are o crescătorie acolo și care, să spunem, de fapt, așa în lumea columbofilă, sunt doi celebri investitori, să spunem așa, la pipa. E domnul Caier și domnul Greitol, da? Cam ei au dat cei mai Al mulți bani treilea pe cred că ești porumbei. tu. Al treilea ești tu. Să spunem pe Europa. Nu mă compar cu cei din China. Pe Europa, da. Pe Europa sunt clientul numărul 1 al Opipa, dar ei sunt Deci ăsta imensi. e fratele Ăsta lui e un frate cu Gallagher. Gallagher, da. Dacă se poate. Excepțional porumbei. Porumbeii sunt acești lipsit. porumbei de Willem de Bruyn, după părerea mea, sunt fantastici, iar ei se fac extraordinar de bine după 2 ani. Porumbei de 107, chiar 800 Da, 100, 700, 800 au mers în diferite combinații. aerisiți. Și nu știu dacă, dar ai văzut că oriunde te uiți în pedigriele lor, foarte apreciați, și am observat și acum la Columbodroane și la, nu mai vorbim de prețuri, că ți-am spus, media pe pui a fost de 80.000 de euro, direct de la Willem de Bruyn, deci au niște prețuri fantastice, dar ca să spunem așa, cei mai apreciați sunt cei care se trag din renumitul James, din Hurricane, din Floris Junior, Olympic Mills, adică în pedigriele lor găsești niște Foarte frumos. mari Nu filău. frumos. Astea sunt exemplarele care sunt cele mai căutate. Willem de Bruyn, după părerea mea, acum e cel mai în vogă. Da, e și nu doar acum. E un De câțiva zeu, ani. e un zeu în Olanda. De câțiva ani, deja Domnul doctor, de 3-4 ani, da, domnul doctor este în top. Eu când am ales pui din Gallagher, mi-am dorit foarte tare să tragă din jackpot, renumitul jackpot, da? Asta este o demisoră cu DiCaprio. Adică am urmărit tot timpul să am în spate porumbei foarte, foarte puternici din toate punctele de vedere și să merg pe ași. Înțelegi? Adică jackpot ăsta a fost as, a dat la rândul lui ași, așa a mers. Deci uite aici unul național, las long distance România. Da. Apropo de... Da. Astea sunt rezultate care le-au făcut, da, păi, uite, Vetblau Jackpot, care e din renumitul Jackpot. Aici sunt niște rezultate care au fost cu porumbei lui Aierkamp, că vezi, el e cel care să spunem așa, în columbofilia asta internațională, avem și niște investitori la nivel european și după părerea mea, cam cei mai renumiți și faimoși, și ca investitori și ca virgulă crescători, ar fi în Olanda, ar fi Aierkamp, ar fi Jan Huymans, adică ei nu sunt numai crescători, ei și dau bani mulți pe porumbei. Aici trebuie să fim atenți. Bagă mâna în buzunar și plătesc la rândul lor. În Belgia vorbim de Marc de Cock, pe care îl cunoaște toată lumea și care la fel e un crescător fantastic. Eric Limburg, care nu mai trebuie nicio preț, după părerea mea, e unul dintre cei mai mari crescători, da?
pe care Belgia îi are, au plătit sume uriașe pe porumbei. Nu numai au vândut porumbei, dar au plătit bani mulți pe porumbei și e de apreciat lucrul ăsta. Pentru că nu sunt mulți la nivel european care bagă mâna în buzunar să plătească pe porumbei, dar ei au făcut lucrul ăsta, iar familia Aircamp este pe departe una care, să spunem, după părerea mea, în opinia mea, în Europa e în top 3 ca investitori, nu numai ca, adică întotdeauna Și ca investitori și ca nume. Da, și ca istorie. Corect. Da. Dragii mei, oprim aici prima parte a interviului. Înainte de a încheia, în schimb, vreau să vă spun ceva. Aproximativ 60% din cei care ne urmăriți încă nu v-ați abonat. Vă invit cu drag să o faceți pentru că, așa cum am spus și la începutul acestui film, ținta noastră, a mea și a echipei mele, este să creăm cea mai frumoasă comunitate globală a iubitorilor de porumbei de curse, în care să învățăm împreună. Deci, vă invit cu drag să vă abonați și rămâneți aproape. Urmează partea a doua, într-un alt film, în care vom povesti mai departe despre Sparta 300, despre pasiunea lui Sorin și mai ales vom privi niște porumbei fantastici. Multe salutări până la următorul episod!